Hei, bună dimineața, prieteni! Ne vedem la al doilea daily vlog. Azi e marți. Am descărcat Corsa care am luat ultima dată aseară. Mă duc să duc actele în birou și o să mergem să ducem primul lucru, DAF-ul acela, capul acela tractor. Mergem să-l ducem la Aldi, la depozit. De acolo, planul meu e să fug repede în Cooper, avem de ridicat de acolo o mașină și după aia să fugim în Glasgow. Avem un car club care e lovit în Glasgow, în centrul orașului, deci o să fie distracție. Nu știu dacă nu cumva trebuie plătită taxă de poluare la intrare în oraș, în Glasgow, să vedem când mergem încolo și o să trebuiască să-i anunț. Dar până atunci, eu sunt Buiaca și ne vedem la al doilea daily vlog. Haideți cu mine să vedem cum împărțim și ziua de azi. Bun, haideți fraților să o luăm din loc. Cam jegos ăsta, ce-i drept, dar cred că mi-e deschisă ușa aia altă. Ia stai să mergem noi să vedem, că am impresia că mi-e deschisă. Că atunci face așa. Aoleu. Ia stați un pic, nu e ok. Ia stai așa că nu e ok. Că exact ușa asta a fost reparată și mie nu-mi place cum se deschide. Ia stați așa să mă duc eu până în birou. Da, deci nu mergem nicăieri cu camionul, pentru că nu putem să-l ducem așa. În primul rând că pică dracului panoul ăsta și în al doilea rând el se sizează că încă am ușa deschisă. Deci no chance. O să mergem să-l ducem înapoi și cine s-a ocupat de el să se uite ce-a făcut, că a făcut un mare căcat, nu a făcut nimic. Pula mea de mecanici. O să ne urcăm în camion și plecăm direct la Cooper. Nu mai stau să-l termine pe ăsta. O să trebuiască să-l sun și pe Fraser. El trebuia să vină să mă iei de acolo, deci it's not gonna happen, cum zice englezul. Am eu loc să mă bag. Teoretic ar trebui. Salutare, prieteni! Ați văzut că trebuia să duc acel DAF la Aldi. Evident că nu a fost gata. Și nu numai că nu a fost gata, dar nu e gata aici acum. Evident că am schimbat planul. Am un lutovan sus pe camion, mai am una după mine. Mergem prima dată în Glerotis, trebuie să livrăm un Transit Connect la Glerotis și un Luton Van în Dundee. Avem de luat din Dundee una și ne mai oprim și la Cooper. Deci, ați văzut, fraților, de ce mi-e greu câteodată să fac daily vlog. Da, și asta vă ziceam, că nu pot, fraților, să... Ia, hai să dau eu mai în față, să fac eu loc să iasă. La asta din spate. Problema e că e ora 2. Ajung la
2 și jumătate să livrez micuța și undeva la 3 și 3 și un pic în Dundee și undeva la 4 jumate preconizez eu că o să ajung în Cooper. Evident o să fie trecut de ora 6 când ajung înapoi, dar exact cum v-am spus, de aia îmi e foarte, foarte, foarte greu, fraților, să fac daily vloguri. Sper că acum mă înțelegeți. Stai așa. Stai să vedem câte mile am. 103,996. Revin și vorbim mai. Hei, frații mei. Frații mei. Așa cum v-am explicat atunci în benzinerie când m-am oprit, pentru că trebuia să alimentez, nu aveam suficientă motorină. M-am și întâlnit cu cineva cunoscut, cu un român, și apoi am zis hai că opresc camera. Fraților, mă paște, cred că o răceală. Cred că nu-i ceva nou, cred că de al 5-lea, al 6-lea vlog vă zic că mă paște o răceală și răcesc. Nu știu ce naiba am, imunitatea scăzută, pizza mă se știe. Ideea e că, da, uite, avem și radar în față. Stai să reducem, că aici e zonă de 50. Așa. Dă-i un 49, așa. Evident că la mine se schimbă planurile exact cum se schimbă ciorapii. Deci acel cap tractor nu a mai fost disponibil astăzi. Între timp, uite că nu e radar, am crezut că e radar. Între timp am fost până la Galașil seară, la Enterprise, ca să luăm 3 microbuse. Evident că aveau nevoie și de mine, aveau nevoie de încă un șofer și da, dacă n-am mai fost plecat cu camionul, am zis până repară ei ușa la acel DAF, să mă duc cu ei până la Galașil și să vin înapoi să mă urc în DAF. Deja era mult prea târziu să mă mai duc să fac acel job. L-am lăsat pe mâine, așa că o să-l vedeți în vlogul de mâine. Și na, știam că trebuie să vin la Cooper. Dar dacă tot vin la Cooper, aveau de livrat un Transit Connect. Cea mai mică variantă de Transit Connect. Sau, nu Custom, cred că Connect e. Așa, undeva în zona Glen Rotes. Așa că am zis, i-am sugerat să-mi-l dea mie să-l livrez eu dacă mă duc la Cooper. Și între timp au venit și cu una de Dundee și una de luat în Dundee. Eu zis dacă mă duc până acolo, să mă duc un pic mai departe până la Dundee, să livrez un Luton van, ăsta ce e aici la mie pe spate, să iau alt transit van și să mă opresc la Cooper să iau de la Cooper ce am de luat de la Cooper. Ideea e că sunt puțin presat de timp acum, pentru că citisem pe pancarde pe M90 că A92 e închis și A91, A92 este ăsta și închis nu știu unde, nu cunosc localitatea. Ideea e că o să folosim diverting, adică ocolire, să vedem pe unde și dacă îi da, dacă pot să mă bag cu Luton vanul, pentru că eu acum am o înălțime de 4,60 m. Normal la 4,60 ce am pod de 4,60 aș putea să trec, pentru că las din perine. Dar nu prea aș vrea să încerc experiența asta, totdeauna am evitat. Pentru că, na, nu vreau să fac o minunăție. Ieri vă spusesem că astăzi o să vă deschidem un subiect și o să vă spun cum jonglează companiile de recovery prețul la ridicat de mașini pe drum. E foarte simplu.
Să mă scuzați dacă vorbesc un pic pe nas, mi-e foarte înfundat nasul. Și camera asta stă să moară ăsta, numai drept nu stă. În momentul când un camion sau, mă rog, un recovery van dintre cela de 3,5 merge să-ți ridice ție mașina din drum, cam de cele mai multe ori, deși normal ar trebui să întrebe. Acum, sigur, dacă e doar o lovitură și nu sunt probleme foarte grave, în sensul că nu a murit nimeni în mașină sau n-ai accidentat tu mortal pe cineva, atunci clar mașina se reține pentru investigații. Dar dacă este doar accident minor și ai numai o roată ruptă sau farurile sparte și nu mai poți conduce sau din motive tehnice, normal ar trebui să te întrebe dacă vrei să ți-o ducă direct acasă. Evident că nimeni nu o să facă treaba asta, pentru că ei nu o să încaseze de la asigurări decât deplasarea ta până la locul impactului, ridicatul mașinii de pe drum și livratul acasă. Asta e undeva la 250 de lire maximum 300. Acum depinde și de ce mașină e vorba, depinde și de câte minute stă să tragă mașina sus. Dacă folosești și skatere, evident că le bagă și alea în plus. Dar de cele mai multe ori o să o ducă să o parcheze în curte. Fiecare companie de recovery are un storage yard, adică o curte unde poate să depoziteze mașinile lovite. De ce? Pentru că de fapt acolo fac ei bani. Pentru că ei încasează între 20 și 25 de lire pe zi pentru fiecare mașină. Și atunci cam 99,9% dintre mașini le opresc în curte cel puțin o săptămână, din vari motive. Ei oricum or să spună că e reținută pentru investigații, tu n-ai de unde să știi, decât dacă te interesezi. Regula numărul 1, după ce o ridici în drum și o duci în curte, evident 24 de ore nu poți să mergi să ți-o revendici. După 24 de ore poți să mergi să-ți revendici mașina, doar dacă faci dovada plății. Și dacă nu-i funcțională, evident trebuie să faci dovada că poți să o ridici de acolo în siguranță. Dar de obicei ei științează proprietarul și asigurarea cam după 48 ore. Dacă nu vine nimeni, după 24 de ore, dacă nu se prezintă nimeni, după 48 de ore înștiințează ei că mașina e la ei în curte. Și atunci o să-ți trimită și un program când poți să mergi să-ți iei lucrurile din interior sau să-ți ridici mașina. Și atunci sigur că toți vor face în așa fel încât să țină măcar 5 zile lucrătoare mașina la ei în curte. Deci dacă el s-o trimis după 48 de ore, asta înseamnă 2 zile. Și îți mai dă un termen de, nu știu, 72, ceva de gen. 72 de ore îți dă exact ora când poți să mergi să-ți revendici lucrurile din mașină sau mașina eventual. Evident că lor le convine să stea cât mai mult la ei în curte ca să poată să încaseze de la asigurări cât mai mult dacă e reparabilă. Și atunci dacă punem un 25 de lire pe zi, ori 5 zile, sunt 125 de lire plus. Deci pe lângă 250 care ți ia că ți-o ridica mașina din drum, mai adaugă și 125 pentru storage. Îs alte curți, de exemplu de 911 din Glasgow, pe lângă toate astea îți mai pune și 25 de lire în plus sistemele de siguranță, că o beneficiat de supraveghere video, că o stat în perfectă stare de siguranță și așa mai departe. Deci ei găsesc tot felul de artificii dintre astea să te încaseze.
Dacă folosește troliu îți adaugă 20 de lire plus. Dacă folosește și un lanț îți pune 5 lire plus. Dacă folosește skaterele alea, cele bazi sub roți, ăla e 10 lire plus pe fiecare roată. Deci, da. Acum o să ziceți, bun, trebuie să facă și ei bani de undeva, că au de plătit, da, șoferi, asigurări, taxe și alte căcaturi, da? Și așa, frate, uite, de exemplu, Randis, în zona Edinburgh, are peste 40 de mașini în storage. 911 la fel. Ideea e că ei nici nu ți-o țin acolo pe viață decât 30 de zile. După 30 de zile ei o vând la Copart. Copartul plătește acel fee de ridicare din drum plus storage și tu rămâne să-ți recuperezi mașina de la Copart dacă vrei să o mai recuperezi, evident plătind suma aceea integrală plus TVA. Dacă nu, Copartul ți-o scoate la licitație după 30 de zile. Deci cam asta e povestea cu firmele de recovery. Sunt foarte profitabile. Ideea e că, da, dacă ești nou pe piață, evident nu o să ai foarte mult de lucru. Îs convins că cei mai vechi din breaslă, care, uite, de exemplu Randis, care e de 20 de ani pe piață, sau 911 care e de 45 de ani pe piață, îs convins că deja cărțile sunt făcute pentru ei, asigurările o să recomande de fiecare dată și inclusiv poliția care ajunge prima la locul accidentului. Deci clar nu prea ai loc de rechinii mari. Bă, mi sunt un pic așa cumva în ceață cumva, pentru că drumul ăsta care duce spre Cooper și Dundee e închis și nu-mi dau seama unde. Trebuiască să mă uit să văd. Eu totuși sper că se referă la A92, acela spre, de la Dundee în sus spre Aberdeen, nu până la Dundee, pentru că așa cum v-am obișnuit, A92 merge până la Aberdeen. Deci pleacă de aici din Dunfermline până în Aberdeen. Dar se întrerupe în Dundee pentru că traversează orașul. Folosește oricum centura ocolitoare Dundee, unde mergem noi de obicei către Aberdeen. Și de acolo, la semafor, acolo de facem stânga, trecem din nou pe A92. Deci eu sper că acolo se referă la varianta aia de A92 Dundee Aberdeen. Acolo unde a mai fost închisă, ați văzut unde am fost și data trecută, dacă ați văzut în vlogul de duminică, că a fost închisă și a trebuit să mă duc pe drumuri adiacente. Deci sper că se referă la, eu așa sper că se referă la aia, nu la varianta asta spre sud. Bun, fraților, continuăm să mergem. Mai avem cam 20-25 de minute. Vreau să-l sun și pe proprietar să-i spun că ajung să-i duc microbusul și ne vedem la următoarea locație, eventual. Nu, o să ne vedem când ajungem să livrăm microbusul și după aia o să ne vedem la Dundee, eventual. În sfârșit o să mai vorbim până atunci. Da, aici pe strada asta în jos trebuie să mă bag, doar că nu am suficient loc cu camionul, așa că o să rămânem aici, pentru că nu-i foarte departe de aici, de la colț.
Fraților, nu știu câte are ăsta aici în mașina asta, dar ești urât, mă, cu spume. Stai că vine și ceva mașină din față. Apoi dacă ăsta s-o băga pe acolo, eu n-aveam loc, mă. Aveam loc să trec, dar n-aveam loc să opresc ca să descarcă. Dar nu aveam loc, berechet, băi, frate. Mamă, ce țeapă mi-am luat. Mi-am luat țeapă. Aveam loc suficient să descarc, așa vin pe jos încoace, bă, dar tolomacăs și eu. Bun, 14, 16, 18. Bun. Stai să facem poze. Bun. Fraților, e-bike. E-bike exact așa cum am bănuit. A92 închis. Am trecut sensul giratoriu de Cooper. Am făcut 10 mile și după 10 mile mi-o scos afară. Fraților, surprinzător, dar ajungem la fără 5. Stați că vă arată tata imediat. Ia uitați-vă, la fără 7 minute chiar. Aici jos e Enterprise-ul, așa că mergem repede, descărcăm și încărcăm ce avem de aici de încărcat. Și fugim la Cooper, că da, mai avem una la Cooper. Da, fraților, că am rămas și fără baterie. Și apoi până am reușit să schimb bateria în mers, că nici n-am unde să mă opresc, o trebuie să folosesc, adică, da, să urmăresc zi astea cu divertitul, ca să știu să mă duc pe drumul care trebuie. Pentru că devierile astea pe drumuri din Tra, bine, cunosc drumul ăsta, mai fost eu pe aici, doar că nu mai știu exact dacă am pod mic sau nu, nu mai știu exact. Deci vedeți ce înseamnă să treci pentru o furtună dintre asta care ținut de drumuri. Și uite câte zile au trecut de atunci, aproape o săptămână. Și uite că încă nu sunt curățate ca lumea drumurile. Bag seamă că A92-ul acolo e închis din cauza faptului că e stricat asfaltul din cauza inundațiilor. Vezi, și am văzut pe panouri exact ce vă ziceam la începutul filmării, că mă rog să nu fie închis între Cooper și Dundee. Exact acolo a fost închis. Mă așteptam să fie închis în partea aia altă, după Dundee spre Aberdeen. Da, uite că se pare că nu. Acum eu o să trebuiască să fac dreapta aici. Nu știu dacă o să vedeți și voi pe filmare, bănuiesc că o să vedeți. Uite, diverted traffic, adică traficul deviat pe porțiunea asta. Și am impresia că și lucrări pe M90 către Dundee. Ideea e că oamenii închid acolo la ora 5. Mie pe navigație mă arată că ajung la 5 fără 20. Să sperăm că nu avem probleme. Nici n-am pe cine să sun acolo, din păcate. Bine că o să trebuiască să ne oprim înapoi și la Cooper și o să trebuiască să folosim aceeași rută ca să venim înapoi, pentru că trebuie să luăm Crossland-ul de la Cooper. Ideea e că tot la 5 închide și aici. Am fost
Am fost să iau cheia în prealabil pentru că băneam că închide la 5 și oricum am fost în zonă. Am scos mașina afară, nu o să fie blocată, o să pot să o iau când ajungem înapoi de la Dundee. Vezi, treabă de 3 ore am ajuns să fac în aproape 5-6 ore. Uite, încă folosim același diverted traffic, adică rută ocolitoare sau alternativă. M-am mai și dus pe A92 de la diverted traffic, că m-a mâncat pe mine în pulă, ca să zic așa, că am zis că nu o fi închis și m-am dus aproape 10 mile până exact acolo unde a fost drumul închis și na, era un băiat acolo care ne dirija traficul pe altă rută ca să ne întoarcem înapoi. Deci am mirosit 20 de mile, ca să zic așa, 10 dus, 10 întors. Ai aproape jumătate de oră și ajungeam în timp dacă eram băiat deștept și foloseam ruta asta de la bun început. Acum asta este, n-avem ce face. Te văd că și aici sunt lucrări pe drum. Da, și într-adevăr, uite, e destul de agitat râulețul ăsta. Ăsta, de fapt, vara, abia dacă vezi că este apă aici. Deci vara, abia vezi că este apă. Acum e aproape 2 metri lățime și 1,5 metru, 2 metri adâncime. Deci clar e înfoiat. Dar acum, că în zilele când au fost inundațiile, au fost mult mai mare, că o dat afară, că se vede pe drum, că o dat peste drum. Deci acum e în scădere, teoretic. Zonele astea de aici au fost inundate. Ia uitați-vă că se văd saci de nisip. Casele alea au fost inundate toate. Tot în față, zice că... Da. Ia uite, și mai prind și câte unul din ăsta să-i fut gura lui. De fapt, n-are el nicio vină, că și el trebuie să... Și el trebuie să circule. Ok, diversion end. Și eu mă duc spre Dundee din față. Și o să am o urcare pe M90. Acel pod Tie Bridge-ul închis și ăla. Văzusem niște pancarde pe care scria Tie Bridge closed. Așa că căcat pe băț. Eu sper totuși să ajungem în Dundee, să putem face schimbul de vanuri acolo. Aici, chiar dacă e închis, am luat deja cheia. Evident o să ajung undeva la ora 5 și jumătate, 6 fără. Aici undeva la 7 înapoi, cred. Sper să nu prindem aglomerație pe autostradă din cauza lucrărilor. Ați văzut că în ultimele vloguri am cam stat pe autostradă din cauza lucrărilor. Să nu uite, o să pun și luminile la încărcat când plecăm din Dundee. Deși au baterie, dar să fim 100% siguri. Ia uitați-vă ce e aici. Plin de apă pe câmpul ăsta. Deci clar aici a fost bai mare. Of, of. E mai bine pe partea asta pentru că de pe autostradă mă dau jos direct pe acolo la Enterprise. Așa, dacă mergeam pe Tie Bridge trebuia să traversez orașul și la ora asta era cam aglomerat.
Era cam aglomerat, fraților. Aici se coboară de pe autostradă și aici urcăm pe autostradă. Perth Dundee. Surprinzător, din ce văd, n-avem întârzieri, în 27 de minute trebuie să ajungem. Asta înseamnă la fără un sfert. În condițiile în care merg ar trebui să mă duc cu 70, dar eu mă duc cu 56. Deci o să ajung probabil când ei vor să închidă, chiar la limită, adică sper să ajung la limită. Nu mă arată nimic cu roșu, asta e bine. Deocamdată. Evident, aici la Enterprise nu-i mai nimeni, doar că eu am fost să iau deja mizeria. O să mergem împreună să vă arăt și vouă. Stați numai să îmi iau o pereche de brighidele. Vă arăt despre ce e vorba și mă pun rapid să o încarc. Și bănuiesc eu că o să ajung undeva la 7, 7 și jumătate în curte la QA. Și astăzi este una din zilele alea, fraților, când am băgat 12-13 ore. Deci să nu mai ziceți că buiaca nu lucrează și nu bagă. Deci bagă și buiaca. Ca să lăsăm muntea din spate. Muntea din spate jos. Bun. Sper să pornească, să nu trebuiască să o împing în pula mea. Asta e. Aha. Geamurile sparte. Din ce văd, nu mai este nici oglindă acolo. Iud scaunul. Nu iud. Noroc că nu iud. Aha. Au fost înconjurată cu bandă dintre aceea pentru atenție poliția. Bun, hai să nu mai stăm la joacă și să nu putenea, nu s-o pișat nimeni în ea, dar hai să îi dăm bătaie. Bine, măcar că pornește și nu trebuie să o împing. Știu că nu mă vedeți, stați așa, fraților. Așa, să ne și vedem. Tocmai de-aia am să evit să filmez acum când încarc, pentru că nu o să vedeți prea multe. Chiar dacă am proiectoare pe partea din spate a camionului. Dar bun, așa. Vedeți, am proiectoarele. Da, deci am dus un Luton la Dundee, am luat un Luton de la Dundee. Și parbrizul e spart. Mamă, și îndoi și stâlpul. Wow. Wow. Da, și asta, hai să o luăm jos, ca să nu zboare de pe mașină în timp ce conducem. Asta la fel. Da, asta o zburat undeva cu ea, sunt convins. Fraților, ne vedem pe drum spre firmă și eventual când ajungem acolo. Ia uitați-vă la câte au ajuns buiaca. Da? Deci nu-ți dai seama că nu mai stau să descarc. O să mă duc numai să deschid poarta.
m-am oprit să-mi bag boarfele în mașină. Trebuie să-l sun pe director să anunț că intru după ora 7. Și asta e, parchez și mă duc către casă că e târziu. Fac un duș, încerc să-l editez acum seara, să-l punem pe mâine. Și mâine sperăm să ajungem și cu tractorașul ăla la Aldi. Descărcăm mâine dimineață și cred că mâine mergem la Glasgow. Sper să nu se schimbe planurile, că ați văzut, astăzi s-a schimbat de N ori. Așa că, fraților, eu am fost Boiaca. Ăsta este al doilea daily vlog. Dacă vă face plăcere și dacă vă place ce fac aici, apăsați butonul ăla de like să mă susțineți cât mai mulți. Și ce să zic, până data viitoare, numai grijă de voi și grijă mare cum conduceți. Pa!